ai grijă că altfel se blochează frumos. E mai ciudă. Da. Mamă, dar mâine vine din... Ori mâine, se dau lumea. Și-a luat, băi, ultima cursă, pe retragere la luat. Băi, dacă din curent să fac jumătate, Mai face să zic. Așa, până 11, cred că ar trebui să fie. asta e când înghetuie cu poate. Da, 11, poate cred că ar trebui să fie. Că până când cel de vreme. Right, so the rear door buzzer at the very end is slightly quicker than the middle door one's buzzer. Am fost la Arsenal cu Steaua. 2008 sau 2006. Dar sincer, cât am stat aici, așa mă. And then you'll also notice there's an alarm, yeah. When the doors are open as the bus moves, yeah, it's got a fire alarm for that. It's not got the usual right bus alarm. See what I mean? It does it either when you let off the parking brake before the doors finish closing, or it does it when if like the bus is moving and the parking and the doors are still open. But usually it's just got right bus's own alarm, but it's using a fire alarm on this one. Voi unde locuiți acum trebuie teoretic cu bilet. Da, nu l-am pe stradă, dar la Sadar, acolo, de ți-am zis că e la stație, acolo nu cred că erau grave.